Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Astăzi vom pregăti tort de ciocolată fără coacere. Avem nevoie doar de 3 ingrediente. 2 pachete de biscuiți Oreo, o linguriță praf de copt și 250 de ml de lapte. Pentru glazură avem nevoie de 100 de grame de ciocolată cu 70% cacao și 80 de ml de smântână. Mai întâi separăm crema de la biscuiți. Desfacem biscuiții. Crema o voi pune într-un alt bol. Am să folosesc un mini robot de bucătărie pentru a sfărâma biscuiții. Acum am să pun și crema. Voi mixa din nou. Voi pune și praful de copt, laptele, și am să mixez din nou. Aici am un vas de tefal pe care la bază l-am tapetat cu hârtie de copt. Voi transfera compoziția în vasul de tefal. Pe aragaz am pus o cratiță în care voi pune tortul nostru de ciocolată și îl voi acoperi cu un capac și îl vom lăsa la foc mediu pentru 45 de minute sau 50. Dragii mei, haideți să vedem cum arată tortul după 45 de minute. Încercăm cu o scobitoare să vedem dacă este copt. Tortul nostru este copt. Am să-l las deoparte să se răcorească, după care vom reveni. Cât timp tortul va sta la răcorit, ne vom ocupa de glazură. Aici am o cratiță unde am pus apă. Vom topi ciocolata la bai marin. Peste ciocolată voi pune smântâna pentru frișcă. Și vom lăsa ciocolata să se topească. Ciocolata a început să se topească. Amestecăm în ciocolată. Opresc focul. Am să las ciocolata deoparte până la momentul folosirii. Tortul de ciocolată s-a răcit, iar acum vom putea să-l glazurăm. Voi turna glazura. Am să ornesc tortul cu puțină ciocolată. Dragii mei,
Vom pune tortul în frigider pentru 30 de minute, după care vom reveni. Dragii mei, cu ajutorul lui Dumnezeu am ajuns și la finalul acestei rețete. Tort de ciocolată fără coacere, fără ouă, fără făină. Sper din suflet să vă placă această rețetă, cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca, iar dacă vă plac rețetele noastre, vă rugăm să vă abonați pe canalul nostru de YouTube, Elena Cuisine. Până la următoarea rețetă, să ne auzim cu bine!